Salutare guys și bine v-am regăsit astăzi la un nou challenge. Mai exact astăzi vreau să facem pe canalul pe mult timp care n-am mai făcut și noi un challenge 10 kg într-o locație și să luăm și buia. Ce înseamnă asta? După cum știți, e foarte greu să faci 10 kg într-o singură locație. Chiar vă recomand să încercați chestia asta. Și pentru challenge ăsta, băieții, hai să facem noi 400 de like-uri. Bă, știu că mă vedeți că am obosit în videoclipul ăsta, o să fiu foarte, foarte obosit. Dar ce m-am trezit, la ora asta este ora 5, cred că clipul apare la 5 jumate de așa că ce să vă pun, nu uitați de un mare mai like și subscribe, am fost Migdală. Ceau, viziunea plăcută. Bun, băieții, am ajuns de aici, hai să vedem. Bă, mi se pare cam greuț challenge-ul ăsta, sincer, așa de felul meu, nu știu, lăsați-mi în comentarii ce părere aveți. Totuși, mă, 10 kg într-o singură locație, dacă nu avem numărul de Blue Zone, trebuie să mergem neapărat pe Blue Zone, guys, deci altă șansă nu avem, dacă nu mergem Blue Zone, avem altă șansă. Ok, bă, cred că o să mergem Clock Tower, da, Clock Tower. Mamă, ce o să fie aici, nici nu vreau să-mi închipui. Bă, băieții, acum ce-i drept, kill-urile sunt asigurate, adică, bă, playerii gen ca să-i omor sunt, vedeți și voi, dar nu știu dacă trăiesc, nu știu dacă trăiesc, bă, la solo oricum ai șansa aia să ții revive, deci, doamne ajută, avem o viață, deci, avem două vieți, putem spune, dar totuși, la câți playeri sunt aici, MP5, bun, bă, din prima pe MP5, salut viața mea, te pup? Hai că n-am intrat mie vreun cap dacă e ceva să mă bat, only vest. Puteam să iau scarul ăsta din prima. Da, am înțeles. Bă, e bine că aproape făceam un kill, am făcut damage, măcar aia se mai întâmplă. Dar nu prea am eu vesta, nu o bazez. Uite, cască perfect. Uite aici. Bă, vesta, mă. Dă-mă vesta încoace. Nu ține cum e jocul ăsta, mă jur. Gata, am gata. S-au omorât deja unul din câteva, nu eram 46 în avion, parcă, sau 47, nu mai știu, bun, nu știu blue-uri. Așa, viața mea, unde se... salut, băi, stai, mă. Gata, bun. Hai că da, mi-a dat ăla de majorie, dacă nu luam casca, mă, băieții. Dacă nu luam casca asta de sus, muream acolo. Bă, la ce ne vei afeca? Da. Adio. Bun, Ioana BTS, I'm so sorry so much. Da. 2 kg, bă. E de ce ne că nimica? Dar totuși nu știu, bă, nu știu că s-au mai omorât ăștia și... Bă, măcar dacă îi dau revive să vină înapoi să luteze, că... Nu-i problemă. Să vină, ne batem și noi. Salut viața mea. Minte și mie... Ma, înțeles unde am tras. Ce naiba, bă. Unde am tras și unde am dat, a crăpat fix în corp. Only vestă viața mea. N-am avut ce să sfară că am vrut să intre. Bă, deci avem 3 kg. Bă, deci atenție, mă, guys, dar nu să punem numai faptul că am făcut 10 kg într-o locație. Dacă fac, așa, salut, frate, trebuie să iau și buia după. Bă, ce are, mă, de minte, nu mai invest așa bun în cap? Ce are, bă, distanța asta? Bine, scopul ăsta e la sol cu el, nu prea ridică. Salut viața mea, ce faci? Ești bine sănătos? A, mă, dar cine te-a învățat să vii așa cu capul spre mine? Mă jur să mă bată, mamă. Dar ăla n-avea treabă, n-avea niciun stres. Omul meu n-avea stres, el venea spre mine. Bă, gata, m-am luat pe 5 înapoi. Casca asta e cam formată, gata, am scăpat de scopul ăsta, că mi se părea iurea rău de tot. Bă, 6 kg, nici n-am observat, că când n-am făcut 6 kg. Salut, frate. Am înțeles, da, au. Era să mă bată ăsta aici, vină cu așa. Salut viața mea. Eu la ce mă uitam, doamne, așa, e că am dat un hit în cap. Nu știu dacă s-a pus. Preview aici? Nu ești. O, băi, SG2. Salut viața mea. Nu cu viața mea. Uitați așa când fac și un... Mă, mi-a spart vesta asta. A, asta e mort, asta e speria, gata, ai terminat, n-ai treabă. Bă, viața mea, stai așa o leac. Gata. Bă, ăsta era terminat rău de tot, băiatul ăsta n-avea treabă. Deci el era leșinat. L-a leșinat, efectiv. 3 bonfire punea un meu, nu știa pe unde să mai ia. Bine, nu mai avea nici cu cei drepți, dar totuși dacă se concentra o leacă și nu cu SG-ul ăla, mă bătea, sincer. Bă, uite player în față, salut viața mea, te buc. Un cap, hai că da, nu poate să minte și mie only niciodată. Hai. Da, acum mi-a intrat, bă, 8 kg, bă, mai avem nevoie de doar 2 kg. Și că mai vreau să mai fie player. Și eu n-am voie să plec de aici până n-am făcut 10 kg. Bun, casca înapoi, hai că avem cască și vest, acum iară, mă, guys. Acum trebuie să fie altceva. Bă, vedem acum un menu în față. Eu nu prea avem menu, dar e ok. Chipul ăla pe cască, viața mea, bam, și un chip, așa. Și scară 3, perfect. Bă, vreau să lutez lupusul, băiatul să regie față. Ce să mai ia? Viața mea, ce aveai tu aici? Ce că avea glue ăsta. Și când am avut nevoie de glue, nu m-am lăsat să lutez. Ia să punem minele astea aici. O să știe în orice caz.
orice caz, dacă e nevoie, le avem acolo. Bă, aici e în 14. Mă, it's ok. Nu am niciun stres, încă o mină. Mai aș pune o mină acolo acum, dar am pus-o pe aici. Aia cine știe cum calcă vămul pe acolo. Vreau să mă gândesc să care aici, că dacă am căzut și sunt pe pământ, gen, s-a dus challenge-ul, practic. Dacă avem toate atașamentele full, bine, mai trebuia un silencer, cred că. Cred că un silencer rezolva și dădea mai mult rate of fire. Bă, ești prost. Am făcut kill cu mina, bă. Bă, ești nebun. Bă, n-are cum așa ceva, ia. Bă, ești prost, am făcut kill cu mina. Da, mă, cred că aici am... Păi da, mă, că-s explodate, gen. Da, mă. Bun, mă, și mai avea nevoie de un singur kill care l-am văzut de jos acolo. Tu ești viața mea, tu ești. Bine că ai venit, bine ai venit. Rău ai nimerit. Vino coaci. Că rău ai nimerit viața mea. Rău de tot ai nimerit. Te-ai dus. Bun. Oră 250 cu scarul în cap, ești nebun. Ce dă scarul ăsta așa? Gata, acum putem să plecăm de aici. Și ca să completăm challenge-ul, trebuie să facem buia. Dar vedem ce facem până pe final. Că na, poate murim așa din absurd și nu mai luăm niciun buia. Până că nasul. Bă, am văzut prea în spate, ce naiba. Da, mă, uite. L-am simțit eu pe băiatul ăsta aici, că știam eu ceva. Nu mă întorceam eu degeaba. Viața mea. Unde ești? Iar, bă. Unde ești? Hai, uite, salut. Rău ai nimerit și tu, barane. E, pup, ai nimerit foarte rău viața mea. Mai bine nu mai trăgeai, mă jur. Mai bine te ascundeai la cap. E bun în pe 5 ăsta, mă jur. A și scarul rupe. Mă jur. Ați văzut cum a intrat acolo, mă, guys? Deci a intrat în forță, mă jur. Merul max, ok. Bă, stăm prea bine pe loot. Cască, vestă, cipe, cască. Ia uite pe ăla sus, ce faci viața mea? Tu unde ești? Bă, ăsta unde e? What? Să mor tu că e pe aici, pe partea asta. Dar cred că e pe sub, mă. Cel mai sigur e pe de sub băiatul ăsta, că n-are unde să fie gen. Stați așa, ăla. Găsim, vedem la asta așa, că se rezolvă. Bam, ia. Și ne mai luăm un chip pentru MP5, facem pe L2. Gata, deci 3, perfect. Bun, chip pe vest, avem 216 deja. Nu am văzut pe ăla care era aici, mă jur. Cred că era în parașută, guys. Cred că era în parașută acel băiat. Și tocmai de-aia nici nu-l vedeam. Băi, nebun. Da, s-ar putea să fiu la distanță. Bă, mai sunt câți playeri, mai sunt 11 playeri. Bă, până și așa nu ne interesează acum. Ne-am făcut kill-urile. Noi să facem buia, că altceva nu mai trebuie nimic. Mă jur. Vreau doar buia ăla în forță. Apropo, uiți, nu uitați să bușiți butonul de like pentru challenge-ul ăsta, pentru că mi se pare forță rău de tot. Bă, să faci 10 kill-uri într-o zonă mi se pare foarte greu, nu știu, mi se pare foarte, foarte greu. Dar acum, na, depinde și de voi. Că, bă, până la urmă, se poate să faci și mai multe, de exemplu și 15 și 20, dar foarte greu, foarte greu. Trebuie să ai noroc de o zonă foarte bună care e foarte populară. De exemplu, mai fi Bimasaki, mă uiți. Adică tu... Vă zic sincer, salut și tu, bine ai venit, Cristi. Bine ai venit, bine ai venit. În Bimasaki, gen, foarte mulți vin la scoară acolo, mai ales pentru revive-uri, mai ales pentru că zona se strânge mai mereu pe acolo și... Na, e cam în mijlocul zonelor, cum să vă zic eu, pic, între dealul de la pic și valea de la Catul Estiva și observatorii, toate alea pe acolo. Tocmai de-aia. Nu era player pe aici, mă jur. L-am văzut eu, nu? Parcă da. Nu știu unde e. Unde este? Era, mă, era sigur, l-am văzut eu, dar... Ah, salut. Te pup viața mea. Cam prost mi-a intrat, mă jur. Mă jur dacă nu mi-a intrat foarte prost. În fine. Ai. Trecem cu vederea și noi magazi, mă. Only vest. Ce mai contează acum? Hai să mergem aici în partea asta la aparat. Nu mai nimic, bă, am eu 1000 de bani. Stai eu prea bine. Nu-mi iau astea la cheia acolo să fie. Aoleu. Așa ne punem zonele. Și acum, hai să mergem, mă, guys, mă, dacă tot ne-am pus zonele astea, trebuie să vedem playerii. Am pus 3 drone, cred că nu știu câte am pus acolo, dar am pus-o la nimereală să fie. Ba, avem 13 kill-uri. Mi se pare destul de decent. Stăm foarte bine pe kill-uri. Dar tare îmi doresc să nu mor acum. Că eu mă fac și pe pro player-ul. Și da, pușez în mijlocul zonei. Unde este ăsta? Unde e? E după aparat cumva? Da, da, e după aparat. Aoleu, mi l-a luat. Mi l-a luat maximal.
Bă, viața mea. Bine că ai tras, rău ai nimerit, vină încoace. Aoleu, ce prost intră, bă. Mă, ce prost poate să intre, mă jur, deci intră atât de prost. Uneori, nu putea să intre la gravă, nu se putea, nu. Nu se putea să intre, doamne ferește. Bun, bă, mai sunt 5 playeri. Gen, nu avem șanse. Dacă ne chinuim o leacă, avem șanse. Dar depinde de noi acum, guys. Unde o fi ăștia, oare? Unde? Cred că... Mă, nu o fi unul acolo sus pe aia. Doar dracu de prost dacă nu o fi unul pe aia. Acolo e, mă, guys, mai mult ca sigur, bă. E unul acolo, bun, deci unul s-ar putea să vedem acolo. Ăla-i? Nu. Era copacul. Nu mă păcălește copacul ăla, mă jur. Bă, dacă nu mă păcălește mereu copacul ăla. Păi, capul meu. Bă, în vale nu sunt. Nu prea vreau să mai fie player, sunt în față, sigur. Și unul mai mult ca sigur e pe casa asta mai de la pic. Mă jur. Ăla e AFK, mă. Ce face rău în gol? What? De ce îmi sare ținta așa prost? Bă, de ce îmi sare ținta, mă? What? Da, am înțeles. Băieții mea sări ținta, nu știu cum stătea băiatul ăla. Cum alerga. Eu îmi sărea ținta de pe el. Bă, wow. Careful. Bă, eram și liniștit, mă, băieții, sunt cam obosit acum la ora asta, probabil observați. Nu știu câți dintre voi ați observat, dar, bă, efectiv, și noi am tras în ăla, am spart casca. Salut, viața mea. Pentru că ai tras, ți-o și trag și eu. Nici notificare pe TikTok, că nu se putea la mine așa ceva. Mai sunt 3 playeri. 3 pro player de ăștia periculoși și nu știu unde și cum o să fug eu de aici. Bine că angluri măcar, deci nu știu de ce mă plâng eu angluri. Fie. Ai. O să la vieții, mă, guys, mă. Bă, și apropo, pentru cei care nu știți, de mâine mă duc și eu să-mi contractul pentru muncă, o să mă angajez și eu. Și că cei care sunteți din București, puteți să veniți la mine la magazin. O să vă zic mai multe detalii pe story și chestiile astea. Mă, dar nu-i văd, mă. Mă, ce cam pas, mă, băieții mei, așa, stai așa să pun eu un glue, așa. Perfect. La instanța, dacă pune glue de frică, l-a pus. Uite, salut, viața mea, te pup. Salut. Alfa. Bă, stai așa că ăsta vrea să-l fure. Stai, o leacă, nu fura. Stai, o leacă, viața mea, nu fura. Acum mai dai eu finish-ul. Gata, viața mea, nu-ți mai bai nici siringă. Nici nimic, nu mai e nevoie, frate. Așa, bun, bă, acum am mai rămas eu singur cu Vasile ăsta. Care văd că e atacat din toate, mamă, 20 de persoane care au fost pe mine, what the fuck. Bă, Gheorghe ăsta n-are niciun stres, văd că el e forță. Stă acolo, ok. Bun, și trage ăla din partea, nu știu de unde. Viața mea, unde ești? Unde e, mă, viața mea? Bă, 16 kg, ești nebun, stăm foarte bine. Stăm foarte bine pe kill-uri, dar nu-l văd, mă. Nu știu unde e. Iată. Tu ești, mă? Pa. Mamă, ce direct și-a luat și la finish și la cască. Hacker direct. Ia. Team, viața mea, vrei un team? Scuze. Mă jur că dacă n-am tras din greșeală viața. Stai, mă, că mi-e și frică de el așa o leacă. Team, bă, team. Team, să mă apropie o leacă. Ia, mă, face team? Hai, mă, că face, ești nebun, face timp, poate e și român chiar, mă, guys, cine știe, poate e și român, vedem noi după ce mă omor. Bă, știu că challenge-ul este dacă iau buia și toate chestiile de genul ăsta, dar hai să fim mai buni astăzi și să lăsăm buia-ul. Da, asta trebuie să fim mai buni, mă, guys. Uite și el și-a aruncat armele, să nu fim chiar așa nesimțiți, deși știu că îl băteam 100%, n-avem treabă, dar de ce să... Așa. Și pe dincolo, hai să-mi bag aici... glue din forță. Da, uite ce să zic. GG pentru buia, bă. GG, mă, guys, mă, oricum. Win-ul era al nostru, am câștigat, îl cheamă NVIRI. Ok, mă, bruda. Ce să zic? Bă, guys, cam atât a fost cu acest videoclip. Uitați de un mare like și subscribe. Eu am fost Migdeală, v-am pupat, ciao!